Câteva mame din București vă învață cum să învingeți criza. Ele au adus în România conceptul de bonă zonală. Acest lucru le permite să rămână acasă atât cu copiilor cât și cu cei ai mamelor care trebuie să se întoarcă la serviciu. Bonele zonale participă la cursuri specializate și oferă la domiciliul lor îngrijire și supraveghere calificată copiilor. Asociația Mame pentru Mame este foarte mândră de proiectul Bone Bune, pentru că prin acest proiect noi am vrut să ne adresăm în primul rând femeilor afectate de criza economică și să știți că femeile au fost grav afectate de toate măsurile de austeritate, în special mamele cu copii mici. Astfel ne-am gândit să importăm și în țara noastră conceptul de bonă zonală. Foarte multe femei se plângeau că nu găsesc bone calificate, dacă le găsesc atunci sunt la prețuri foarte mari și asta era pe de-o parte. Pe de altă parte, femeile care nu aveau o slujbă sau pensionarele care doreau să-și suplimenteze venitul din pensie ne rugau în permanență: ajutați-ne să ne găsim un post de bone. Așa că am adus cele două nevoi împreună și am reușit să creăm un concept extraordinar, conceptul de bonă zonală, să-l adaptăm pentru România. Bine ați venit! Hai, Iubita! Hai, bună, Anuș! Hai, bună, Ionaca! Bine ați venit! Haideți, intrați! Hai să mâncăm, Iubita! Mi s-a părut o idee extraordinară. Noi știm cu mămica de prin parc. Și foarte supărată într-o zi zice: măi, nu găsesc bonă, nu știu ce să fac. Eu i-am zis: dacă nu găsești, până găsești, o lași la mine și stau eu cu ea. Zice: chiar mă gândeam la tine, că mi-a plăcut de tine, cum te joci cu ele, când ne întâlnim. Și atunci am zis: hai să încercăm, să vedem dacă copilul mă acceptă. Eu am mai stat cu copii, dar foarte puțin, niciodată să fiu bună. Peste 2 zile, cam așa, am văzut la televizor, am văzut-o pe doamna Ana Măiță vorbind de un proiect special, parcă a fost picat din cer pentru noi, mamele, care suntem cam singure și nu avem ce face cu copiii, pe unde să-i lăsăm. Și mi-a plăcut ideea. Printr-un formator de bone tot din zona societății civile, anume Școala de Bone Scufița Roșie de la Crucea Roșie, care a venit în întâmpinarea noastră și ne-a oferit un curs acreditat de CNFPA, prin care oferă o educație extraordinară, atât teoretică cât și practică, doamnelor care au aplicat la acest program. Ele sunt în număr de 30. Tocmai am terminat modulul teoretic, unde a fost extraordinar. Condițiile n-au fost ușoare, pentru că multe dintre aceste doamne erau mame cu copii foarte mici, pe care n-aveau cu cine să-i lase. Deci au venit cu copii la curs și s-a format o dinamică de grup fenomenală, în care au avut ocazia să pună în aplicare sau să testeze toată teoria pe care o învățau la curs, chiar la fața locului, pentru că mișunau copii chiar în sala de curs. Mi se pare o idee foarte bună. De câteva luni căutam o astfel de persoană cât de cât avizată care să se ocupe de copilul meu, pentru că mi se pare mai bună ideea aceasta de bună de cartier decât de grădiniță momentan, pentru că fata mea este micuță și dacă aș dau de acolo la grădiniță sau la creșă, ar lua o mulțime de boli și asta presupune să-mi iau concediu medical și să stau mai mult timp acasă, ceea ce pentru un angajator nu este o idee foarte bună. Așa, în schimb, cu o bună de cartier este și aproape, sunt mai puțini copii, este în primul rând mamă de copil mic, așa al meu, și ar avea alte grijă de ea. Dacă s-ar îmbolnăvi, dacă ar avea ceva, știi că e pe mult bun. O mamă poate să spună: ok, sunt pregătită corespunzător, am o formare de bonă și pot să primesc copii la domiciliu. Bineînțeles, părinții din zona respectivă, fie că sunt părinții de pe scara blocului sau din cartierul respectiv, pot să apeleze la serviciile acestei bone calificate, aducându-și copiii la domiciliul ei cu pachetelul de mâncare și urmând să vină să ia peste un număr de ore pe care, bineînțeles, îl negociază cu bona. Situația, spun, este câștigătoare de toate părțile, pentru că, odată, bona are ocazia să stea, are posibilitatea să stea să lucreze de la domiciliu, câștigă un venit, iar părinții sunt și ei câștigați în această situație, pentru că
pot să își lase copilul în grija unei persoane calificate cu un tarif mai atractiv decât acela pe care l-ar percepe o bonă clasică care vine la domiciliul părinților. Vă dați seama, stând acasă copiii mei, n-aveam un venit, dar un ajutor e foarte bun. Una, banii, a doua pentru că se joacă și fetița mea cu alt copil, interacționează și învață unele lucruri una de la alta și nu e sălbatică. Când se duce în parc, stă foarte puțin în parc, stăm 2-3 ore, să zicem, pe zi, când e vreme frumoasă. Acum, cu vremea asta, nu putem ieși decât puțin. Am avut chiar proporții aproape egale între tipurile de participante la acest proiect. Am avut mamele cu copii mici, șomerele și pensionarele. Și, repet, s-a creat o dinamică de grup extraordinară, au învățat unele de la altele foarte mult ce să ceară, ce se cere, de fapt, de către un părinte și, mai mult, au înțeles că stă în puterea lor să crească nivelul de interacțiune în cadrul unei comunități în cel mai pozitiv mod posibil.